repede. Bună, bună! Mulțumesc, Ață. Parcă mi-ai spus cum te cheamă, dar sunt mulți cu nume ciudate și mi-au spus că da, pe unii trebuia uitat. 30, Alex. Mulțumesc, Ionuț. Măi, ați intrat la mine pe Instagram. George, văd, dar mă dor ochii foarte rău și nu pot să stau fără ei. Sunt din Vâlcea, am înțeles. Mulți înainte, mulțumesc, Alex. Mulțumesc. Stai, că a apărut aici ceva și nu văd cum e chiar. Mulțumesc, nu știu. Mai bună. În afară de TikTok mai fac și Oli. Stau de vorbă cu voi. Și mai fac și altceva, dar momentan nu-mi place să fac. Mulțumesc. Curge repede, da, măi, Valentin, dar unii dintre voi sau unii nu-și dau seama că eu n-am putut să răspund foarte repede la toți. Bună, bună! Pupici, mulțumesc, Bogdan! Uite, stau de vorbă cu voi. Am venit de la Windy și aveam poftă de cafea. Lasă-mă, drăguțul, iar ați început cu 30, Amelena. Da, măi, Alina, așa e. Da, una parte aici când vezi un șatul. Nu sunt de nasul tău. Păi de unde, măi, să știu eu dacă e de nasul meu sau nu înțeleg la faci? Da, Alex, faci și cine vine de aici primește un cadou, doar cei de pe TikTok și de Crăciun o să primiți un alt. Bogdan, mulțumesc pentru TikTok. De ce unghii roșii? Măi, Cristina, continuu mi-am făcut... mulțumesc, Elena, mulți înainte și ție. Mi-am făcut cam tot am fac la alb, lăpos, nude și am zis, hai acum, dacă totul sărbătorile se potrivește să schimb și eu, să fac un roșu. Nu, cei care se abonează la mine pe contul VIP de Only, acolo primesc cadou. Nu, măi, Alex, nu fac. Da, măi, grafă, dar online, înțelegi? Eu sunt, dar online. Și poate luna asta organizez acolo un live. Măi, Lori, este ultimul model de la Dolce Gabbana, cel puțin de unde i-am achiziționat eu, nu mai are pentru că avea doar un singur exemplar de ramă, de această ramă. Dacă te duci la alte magazine de ochelari, unde au rame pentru ochelari, poți să întrebi sau poți să faci poze la ochelari mei să te duci să întrebi. Nu știu. Dacă nu știu. Ai mei sunt rupți. O să mă accept la toți pe Instagram după ce închid live aici pe TikTok. Mă găsiți, măi, cred Julia, Julia, pentru că unii nu mai pun eu. Julia 92. Bună, bună, dar găsiți și pe TikTok în descriere. Nu mai dă gura mea. Fiindcă am probleme, păi și Valentin, de ce nu te duci să-ți faci? Că nu e bine să stai așa cu ochii. Nu e bine, adică nu știu. Da. Vezi că se blochează live-ul. De ce se blochează live-ul? Poate nu am aici. Văd că nu prea am semnat la cartelă. Bună, bună! Ce faci? Faceți abstracție, nu mai fiate nimic. Și nepensat, că voi observați repede. Când e ceva... Stai singură? Da. Mulțumesc, Alina, ești o dulce. Din București, Adi. Pupici, Adrian. Destul de mari, mă, mulțumesc. N-ai pentru ce? Destul de mari. Bună, bună. Uite, am pus asta. Nu știu. Mulțumesc. Mai, drăguțul, trebuie să intri la mine pe Instagram să vezi contul. Ești drăguț. Sau la mine pe Twitter. Bună, bună. Mulțumesc, Vlad. Bună, Vladimir. Mulțumesc. Nicol Sherry. Asta s-a nimerit.
accept la toți cei care mi-ați dat follow pe Instagram. Vorbesc pe nas pentru că am ceva alergii și din cauza asta mi se fundă în nasul pe strănul. Cum adică îmi place muzică multă? Nu înțeleg. Nu înțeleg asta că îți place muzică multă. O să vă accept la toți. Momentan nu pot pentru că fac live aici cu voi. Bine, bine. Pupici, Marcel. Vă accept la toți. După ce planuri ai de sărbători? Păi cu prieteni. Cam astea sunt planurile. Nimic... Hai, Snap am, dar nu-l folosesc. Nu l-am folosit niciodată. Nici măcar nu știu de ce, nu înțeleg de ce l-am instalat. Nu-l folosesc. Ai prieteni? Păi am, normal. Toți avem. Bună, Răzvan! Ok, la fel și ție. Mai vă aștept și pe contul free de online. Bună, bună! Din București. Nu, ai prieteni? Sau pe Twitter, pe Instagram, intră la mine pe Instagram, acolo găsești. Mulțumesc, mă bucur, măi, Denis. Thank you. Nu am pe Twitter. Bună, bună. Nu pot, măi, că am un bagiu pe mine, Paul, nu pot. Mulțumesc pentru trandafiri. Băi, drăguțul, nu stau în chirie, este apartamentul meu. Dacă o să mă mut la casă, o să-ți dau ție apartamentul în chirie, dacă vrei să stai în chirie. Mulțumesc pentru trandafiri. 30 am, da, dacă vrei, în curând anul ăsta îmi deschid și afacerea mea, nu știu ce ți se pare așa de trist. Dar eu vreau să-mi construiesc casă, dar dacă o să mă mut la casă, o să-ți dau ție apartamentul meu în chirie, no problem. Nu mai Rem, nu am împodobit bradul, pentru că plec de sărbători, nu stau acasă. Și n-am văzut rostul să-l împodobesc. Apar Adriana, cum am văzut mesajul tău? Unde pleci? E cu prietenii, la munte.